Este panică totală și o mobilizare aproape fără precedent în orașul Salonic din Grecia, după ce în timpul unor lucrări la o benzinărie a fost descoperită îngropată în pământ o bombă din cel de-al doilea război mondial, care conține 250 de kilograme de explozibil. Ca atare, autoritățile au decis evacuarea de urgență a aproximativ 70.000 de oameni care locuiesc în trei cartiere din apropierea benzinăriei, pe o rază de aproximativ 2 kilometri. Traficul în zonă a fost întrerupt pentru a facilita evacuarea, care va începe cu preluarea a 320 de persoane cu handicap. Se dorește ca până mâine dimineață zona să fie complet depopulată, astfel încât echipele de specialiști să poată interveni fără niciun risc. Este cea mai puternică bombă neexplodată care a fost găsită vreodată pe teritoriul Greciei într-o zonă atât de dens populată, au declarat oficialii eleni.